Câți bani trebuie să faci ca să-ți permiți confortabil un Porsche Panamera Turbo SE hibrid cu motor V8 și 680 de cai? Acest Porsche Panamera la noi pe site este la costul de 59.990 de euro. Și dacă mergem la simulatorul de leasing, la un avans de 15% care este 9.000 de euro, rămânem cu o rată lunară de 1.031 de euro. Și avem 1.031 mulțit cu 12 luni, 12.372 de euro pe an. Mentenanța anuală pentru un astfel de model este undeva la 1.252 de euro plus 1252. Trecem la impozit. Capacitate cilindrică 4000, Euro 6, este un hibrid plug-in. Avem un cost de 3857 de lei. Iar în euro vine undeva la 758. O estimare pentru a asigura RCA la o astfel de mașină pentru un șofer de 26 de ani este undeva între 3.000 și 4.500 de lei. O să punem undeva între, o să punem un 3.500 de lei, iar un casco este undeva între 11 și 16.000 de lei. La fel o să luăm un estimat, o să punem în total un 17.000 de lei RCA plus casco. Iar asta în euro sunt 3.338. Aici mai adăugăm și un set de anvelope care este undeva la 1965 de euro, plus un buget de urgență de 2400 de euro. Ne aduce la un total de 22.085 de euro, cost anual pentru un Porsche Panamera Turbo S. Și dacă folosim formula de calcul că n-ar trebui să fie mai mult de 10% din cât facem, împărțim la 0.10 și aflăm că tu pe an trebuie să faci 220.850 de euro ca să-ți permiți confortabil un Porsche Panamera Turbo S Hybrid.